Bună ziua tuturor! Haideți să vedem pentru cei din zodia Vărsător sau cu ascendentul în zodia Vărsător cum va fi perioada 15-22 iunie. Haideți să vedem. Oh. Uite, deja avem o carte. Cum va fi această perioadă 15-22 iunie pentru cei din zodia Vărsător. Aici, în primul rând, țin să vă atenționez pe partea de sănătate. Un pic atenție la vicii, dacă le aveți. Acum, că fi vicii tutun, că fi cafea, că fi altceva, un pic de atenție, pentru că aceste vicii este posibil să vă creeze probleme. Dacă aveți o relație cu o persoană toxică, un pic de atenție din nou, un pic mai multă atenție. De ce? Pentru că această persoană, chiar dacă nu vine fizic la voi, și mai bine să nu vină fizic la voi, și o să vă explic de ce, pentru că dacă vine fizic, este posibil să se lase cu o ceartă destul de dură sau că poate fi inclusiv o violență domestică. Fizică, da? Așa, nu doar verbală. Și de asta ziceam că mai bine să nu ajungă în perioada respectivă la voi. Dar asta nu înseamnă că nu va fi un schimb de replici, asta nu înseamnă că nu vor fi niște discuții. Dar ideea este să voi să fiți în puterea voastră și chiar dacă persoana respectivă vă trimite anumite mesaje, să încercați să le ignorați. Sau cel puțin în săptămâna respectivă, poate reușiți să puneți persoana pe bloc și să nu discutați absolut deloc pe niciun fel de rețea de socializare sau la telefon. Aici, la voi, se pare că trecutul apropiat sau este chiar o energie de fundal, a fost vorba de o sărbătoare, de stabilitate, de casă, conexiune armonioasă. Dar este prima carte, ceea ce mi sugerează că poate ai avut un moment de liniște falsă. O pauză de conflict, o iluzie de echilibru, ai simțit că gata, e bine acum. Dar a fost doar o situație de fațadă. Cineva în viața ta, sau poate chiar tu, s-a mișcat destul de lent. Metodic, dar cu frâna trasă. Aici văd că a fost vorba de o investiție emoțională destul de mare, dar totul pare calculat. Nu din iubire vie, ci din obligație sau frica de schimbare. Aici, la voi, această combinație arată o relație sau o situație care pare stabilă, dar care stagnează. Aparent, este o situație calmă, dar îngropată în tensiuni mocnite. Prezentul sau inima săptămânii 15-22 pentru voi, vrei recunoaștere, să fii văzută, validată, îți dorești să simți că eforturile tale contează, e despre victorie, dar atenție, uneori poate fi și o mască. Imaginea publică arată destul de bine, dar interiorul este un adevărat haos. Aici e adevărul neiertător. Ești legată de o dinamică destul de toxică, poate fi o relație dependentă, manipulatoare, cu o presiune sexuală sau control emoțional mascat în iubire. Poate fi și o dependență de aprobare, de a repara pentru cineva. Ți-e frică să te eliberezi pentru că te-ai obișnuit cu lanțul. Și dacă ar fi să te întrebe cineva de ce vrei să mai rămâi lângă această persoană, probabil că spui din obișnuință. Ceea ce trebuie să lași acea obișnuință deoparte și să te gândești la tine. În viitorul apropiat, ce vine? Păi, în primul rând, vei fi provocată.
Cineva sau ceva o să-ți testeze limitele, vei fi pusă în poziția de a te apăra, de a spune ajunge. Vei simți presiune să te justifici, dar adevărul e că nu mai trebuie. Pe lângă asta mai văd și o stagnare, frică de pași mari, viziune blocată. Probabil tu știi că ai putea face o schimbare majoră, dar ceva te trage înapoi. O persoană care zice, stai, nu te grăbi, hai să mai vedem, dar scopul este să te țină pe loc. Așa că aici ce îți este mai frică? Să pierzi persoana sau iluzia unei relații funcționale? Sufletul tău, puterea ta interioară, îți spune că tu ai o energie uriașă, vitală, dar acum e blocată. Îți pierzi strălucirea din cauza compromisurilor constante. Te minți că ești fericită pentru că te temi să recunoști cât de adâncă este durerea. Ai puterea să ieși, ai autocontrol, ai răbdare, ai blândețea leoaicei care nu mai tolerează abuzul, ci rupe colții cu zâmbetul pe buze. Dar trebuie să alegi să o folosești această putere, pentru că dacă nu o folosești, o ai cam degeaba. Acum te controlezi ca să nu distrugi ce e, în loc să te controlezi ca să reconstruiești ceea ce meriți. Mesajul central pentru voi, pentru această perioadă, nu e despre compromis, ci despre ruptură de lanțuri. Vărsătorul are un suflet liber, dar pare că ai închis ușa coliviei din interior. Planul carierei, păi în această săptămână pot să spun că în carieră mergi înainte, dar cu pași mici și o rezistență internă destul de crescută. Ai impresia că trebuie să demonstrezi constant, să te aperi sau să îți justifici munca. E o perioadă în care poți simți că ceilalți trag de tine, dar nu îți oferă înapoi recunoaștere sau chiar sprijin real. Depui un efort constant, dar primești foarte puțină apreciere. Posibile conflicte de idei, concurență sau lupte de putere subtile în această săptămână la locul de muncă. Ai nevoie să stabilești limite ferme, nu mai lăsa colegii sau superiorii să-ți încarce spatele fără să-ți onoreze valoarea. Chiar ți se recomandă să-ți alegi bătăliile și să te concentrezi pe rezultate și lasă explicațiile să fie în faptele tale. Caută o strategie de ieșire dacă simți că ești folosită. Din punct de vedere al iubirii, aici pot să spun ca un avertisment, aici e nucleul dur al perioadei. E clar că e o conexiune marcată de dependență, control, sexualitate intensă, dar goliciune emoțională. Tu vrei să planifici viitorul, dar celălalt evită, amână, controlează. Ține dinamica blocată ca tu să nu pleci, dar nici nu poți să te dezvolți. Așa că dacă ești într-o relație, ține-te departe de promisiuni nescrise, observă manipulările prin vină, tăcere, răceală emoțională sau chiar gelozie. Dacă ești singură, ai tendința să atragi sau să te simți atrasă de cineva cu energie toxică, magnetism periculos. E momentul să rupi orice fir care te face să te simți mică, prea emoțională sau vinovată că ai nevoie de iubire. Din punct de vedere al finanțelor, aici e un potențial clar de reușită. S-ar putea să primești bani dintr-o sursă de colaborare, parteneriat sau chiar familie. Vei avea ocazia să sărbătorești un succes mic, dar semnificativ. Poate chiar o recunoaștere profesională care aduce bani în plus. Primești apreciere pentru un proiect, posibil câștig financiar dintr-o activitate creativă sau o inițiativă proprie.
Dacă ai avut îndoieli, perioada asta îți va arăta că efortul tău începe să fie valorificat. Așa că ți se recomandă să-ți folosești valul de validare pentru a cere mai mult, a negocia sau a investi într-un pas important. Din punct de vedere al sănătății, vitalitatea ta e scăzută nu din cauza corpului, ci din cauza emoțiilor reprimate. Nu te exprimi complet, îți înghiți frustrarea, iar asta slăbește energia solară. Optimismul, stima de sine, starea generală. Semne posibile în această săptămână: oboseală inexplicabilă, tensiuni musculare, probleme cu somnul, dezechilibre hormonale sau dezechilibre ale sistemului digestiv. Ți se recomandă să faci mișcare regulată ca să eliberezi furia din corp. Expune-te la soare, la lumină naturală. Activează chakra plexului solar prin meditație. Afirmă-ți puterea chiar și în fața oglinzii. Surpriza perioadei pentru voi vine din faptul că o parte din tine va spune nu, sau cel puțin vei învăța ușor să spui nu acolo unde altădată spuneai da. Un moment aparent mic, dar simbolic, în care refuzi o formă veche de autosabotaj, compromis sau dependență. De exemplu, s-ar putea să spui: nu mai vin dacă nu ne respectăm planul, sau nu mai accept acest fel de a vorbi cu mine. Da? Va fi într-adevăr vorba de o decizie mică, dar e vorba de o decizie eliberatoare. Începutul ieșirii tale din colivie. Cam astea au fost informațiile pentru voi, cei din Zodia Vărsător sau cu ascendentul în Zodia Vărsător. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o seară frumoasă în continuare. La revedere!